Bun venit la un nou videoclip. Astăzi o să vă arăt 3 camere secrete și cum puteți să aveți caracterul Spider-Man sau Batman. Bun, deci prima cameră secretă, să zicem, este aici. Intrați în apă aici și vă scufundați. Așa. Și veniți aici în colț și aveți o cameră secretă. Sau nu în colțul ăsta, în colțul ăsta de aici. Aveți o cameră secretă aici. Vă băgați și vedeți, aveți o cameră secretă. Așa, intrați aici. Și cam așa arată camera secretă. Și mai este o intrare aici. Asta este prima cameră secretă. A doua o să fie la o casă. Dar hai mai întâi să vă arăt cum puteți să o faceți Batman și Spider-Man. Acum o să vă arăt cum o să arate la final. Așa. Opa. Așa, acum o să vă arăt cum arată Batman. Cam așa o să arate Batman. Și Spider-Man o să arate așa. Arată aici la fața asta așa, mai ar trebui să vă faceți voi ceva. Dar nu o să vă spun. Bun, deci o să începem prima oară cu Spider-Man. Mergeți aici la accesorii și căutați Spider-Man. Spider-Man. Așa. Și de aici vă luați ce mască vreți. O să-mi iau masca asta. Bun. Așa. De aici o să trească să vă mai luați. Sau vă luați ce vreți voi. Bun. Și vă luați voi ce vreți. De aici. Așa. Și după aia... Dar nu știu, că mie mi-ar părea mai multe. Spider. Uite, gata, cred că... Dar vedeți, odată arată așa, odată așa. Da. Nu știu. Mie nu mi-a pare, dar așa trebuie să faceți ca să vă faceți Spider-Man. Și acum căutați din nou aici Batman. Batman. Bă, ce are, mă? Bun, gata. Și de aici vă luați această mască, această perelină, ăsta. Așa, asta să vedem ce trebuie să vă mai luați. Această curea. Așa. Și cam atâta. Dacă vreți să vă mai puneți voi ceva. Și după aceea veniți aici. Vă faceți negru. Așa. Și mergeți și vă luați și haine full negru. Stai să iau și eu ceva negru.
Uite așa, acum și pantaloni. Așa. Bun, am luat și pantaloni acum. Așa, vă dați părul. Așa și cam așa arată Batman. Și dacă strângem la acest videoclip 10 like-uri, o să vă arăt cum puteți să faceți pe acesta. Bun. Stați puțin. Așa, perfect. Și mai să mergem să vă la acea casă. Stați puțin. Să merg la o casă. Uite aici. Și asta este casa. O să vă arăt unde este seiful. Uite, veniți aici și mergeți așa. Uitați, aici este seiful. Și dacă mai este aici, dacă mergeți așa, vă uitați și vedeți asta. Iar dacă veniți mai așa, stați puțin. Da. Și aici este seiful și o să vă mai arăt încă o cameră secretă aici la scări. Puteți aici la scări, dacă vă caută cineva să vă jucați, nu știu, v-ați ascunsele în această casă, intrați aici și vă ascundeți. Și dacă credeți că vine cineva, dacă vedeți așa și vrea să intre aici, intrați repede pe aici și sunteți în baie. Deci, aici puteți să ieșiți din nou și asta a fost și a doua cameră secretă. Și cam atât a fost cu acest videoclip. Vă pup!